Asta ce facem? Așteptăm să vină pătuțul. Da, trebuie să vină pătuțul de bebe. După aceea? Și Cipriu trebuie să uită o grămadă de reviste. Deci am nevoie de vreo 1000 de euro, dai? Ce vrei să faci cu ei? Pe ce? Pe ce? Ai găsit. Multe chestii faine. Super, da. Ca să mi le arăt și mie. Da, și să mâncăm și ce facem astăzi după aceea? Sincer, nu știu. Tu ce ziceai? Ce vrei să facem azi? Nu știu. Vreți să mergem la XXL Luț? Să ne uităm de mobilă, sau? Am o idee. Mergem până la XXL Luț, ne uităm acolo. Iar mami, ce oferte sunt? Și aici am văzut niște lucruri interesante. Și după aia trecem și pe la Toys R Us. Vrei? Da. Și după aceea vreau să fac mici. Caca. Am găsit-o pe net. Da. Și exact, ingrediente, dar cumpăr numai, deci eu, de ingrediente de calitate. Ce faină e și măsuța asta. Numai că mi se pare așa mici. E mică, stai, uite, și uite-te numai pe două prima scaune. Pagină. Mi-am făcut semnel pe aici, să uite astea. Nu am cap pe un balcon. Nu știu, sincer, și uite. Cap pe un balcon, mami. Dacă se iei separat. Da. Ok, mă duc și eu la baie. Și ne începem ziua după ce. Okay. Uite, dacă vrei, poți să-ți iei banii din pușculiță și poate găsim o bicicletă la Toys R Us, să-ți cumperi bicicletă. Că și așa îți strângi bani de mult timp și zici că vrei bicicletă. Ce zici? Ce zici? Căutăm o bicicletă pentru tine. Okay. Dar nu avem timp pentru toate astea. Ce vrei ca cafea? Ok. Băieții pregătesc o omletă, aici vor să fac omletă, ca să mâncăm și noi și după aceea să plecăm. Așa, acum... Ia caca! Ține mai jos, așa, și de spate în două. Scuzați, limbajul, dar Eddie are o obsesie pentru aici? Acest cuvânt în ultima vreme. Aici, foarte bine. Așa, și de... Într-o parte ții și de-o în cealaltă răsucești. Așa? Așa. Ține și acum răsucește sesul. Așa. Aici înăuntru. Așa. Bine, și acum pune și puțin piper, da? Eu fac. Tu faci. Așa? Așa. Înainte și înapoi, dacă. Așa. Și acum invers. Așa. Și aici nu, tu ține deasupra. Așa. Ia. Da, foarte bine. Stai să mai punem un pic. Uite așa faci, vezi? Nu sucești. Acum vrei să-ți dau telul tău, ăla mai micuț? Nu. Nu? Bine. Da. Da, îl vrei? Nu. Aia mai nu-l dau. Aia micul. Poftim. Poți să amestești cu okay. Ia uite. Ții de castron, să nu cadă jos. Așa. Astăzi e norat. Sper să nu plouă iar. Da,
să fie mai frumos ca bibliotecă, o să fie mai bine. Da. Uite, nu mai plouă. Nu mai plouă, nu, dar e norat. Există wolke. Să o filmăm pe mami să vadă lumea ce face când are doi băieți acasă. Și al treilea pe drum. Mm-hmm. Ei pregătesc micul dejun și eu mentim părul. Vai, ce gospodină sunt și eu! Vă dați seama? Parcă am auzit, parcă mi-ai povestit de un comentariu ceva sau ce ai zis? Păi n-ai văzut că am răspuns la un comentariu, ia să te uiți. Păi acum, uite, le arăt dovada. Că... Așa e, așa e. Este weekend, da. că nu muncești din greu. Da. Da, că se plânge lumea că tu nu muncești. Așa e? Păi da. Vai, vai. Nu pot. Uite, Edi aici muncește din greu. Ai reușit? Da. Ai văzut? Eu muncesc ușor. Foarte bine. Așa, gata, ajunge. Acum invers de aici până în capăt, drept așa. Așa. Și acum de aici, așa. Așa. Și uite mai facem aici o dată, de aici până aici. Super. Tati, îmi dai farfurie mică să punem pe nea prăjită, te rog. Hai să mâncăm, da? Hai să ne ducem. Neața, prieteni! Neața în mod oficial, pentru că deja este 11 fără ceasul și așteptăm să vină pătuțul de bebe, de aceea nu am plecat încă. Astăzi vrem să mergem la niște magazine de mobilă, altele decât cele la care am fost data trecută. Vom merge în Villingen și Schwenningen. Dar am primit mail că vine pătuțul de bebe între ora 8 dimineața și 11 și încă nu a venit. Deci până în 11 trebuie să vină, așa că stăm și așteptăm, după care vom pleca. Deci, schimbare de situație. M-am uitat încă o dată pe mail și, într-adevăr, orele sunt bune, dar ziua nu este bună. Of, Ramono! Deci, în loc să mă uit la dată, eu am crezut că astăzi. Și vine în data de 22, adică luni. Și am stat și până acum. Bine că e numai 11 ceas oricum. Dar trebuie să fiu mai atentă. Eu m-am uitat la oră și am presupus că astăzi. Da, nu astăzi, vine luni. Da. Și acum am adus să-l îmbrac pe Eddie ca să putem pleca. Gata, plecăm și mi-am luat revistele. M-am înarmat cu ele pentru că au multe lucruri la reducere pe care vrem să le cumpărăm. Să vedem dacă de astăzi sunt la reducere, pentru că scrie doar perioada când se încheie promoția. Dar poate avem noroc și este de astăzi. Și da, astăzi este prima mea zi de concediu, am concediu 2 săptămâni. Mi-am luat concediu în perioada aceasta pentru că urmează să ne mutăm și vor fi multe lucruri de făcut și multă treabă. Așa că așa mi încep eu ziua de astăzi. Cu plimbări. Bine ar fi să fie așa toate zilele de concediu, nu? Gata, plecăm! Și am ajuns. Suntem în parcare, vrem să intrăm înăuntru. Și scaunul lor mare este în față. Da, vă apoi. Face, bine? Ok, să găsim un centru de informații, să întrebăm. De ce nu la ea? Apasă la 2. De ce la 2?
Ca să mergem la etajul 2. Ce? Să mergem la etajul 2. Aici e etajul 2? Mai jos cu un etaj, da. Aici? Zweite Etage. Tür öffnet. Saltele din acelea mi se pare atât de incomod. Cred că se și deplasează noaptea salteaua și risc să cazi înăuntru. Uite bar. Bar? Unde? Mamă, 160 de euro. Ah, da. De 1000 de euro. Da, își dorește Cipri un bar. Și ăla, înseamnă că ăla era ieftin, cu 150 de euro. Păi nu, nu era de aici, de-aia era ieftin. Că aici plătești și numele. Cufăr. Ok, eu vreau să mă uit la... cuiere. Ah, cred că acolo sunt. Și l-am găsit, este cel din revistă. Și prețul este pe set, ceea ce mă bucură. Este prețul din revistă. A, ce fain! Da. Vrem să cumpărăm acest cuier și suntem aici la birou de informații. S-a dus să noteze codul și să vină să ne zică și cu livrarea, cum facem, dacă luăm noi sau ne livrează sau detalii din acestea. Stai bine în el? Lasă capul pe spate. Edi, lasă capul pe spate. A, așa. Poți să faci și nani în el. Ce fain e. Așa e? Ca un ragaga baby. Ragaga baby vrei? Ca un ragaga baby. Ok, hai să mergem. Ok, ia să vedem prin ce parte. Acum mergem să căutăm altceva. Vrei apă? Da, e faină. De la 614. Da. Ne uităm pentru balcon de o măsuță să ne punem și noi în balcon. Da. Cu maxim 60 de kg poți să cumpăr. Da. Adică eu. Ce prefacurită are. Păi da. Așa e frumos. Uite și asta. Deci. Asta e cu banchetă. Da, e banchetă. E răsă de la 700 la... scrie acolo. Pe partea alaltă, uite acolo are eticheta. Asta e 500. Da, 500, da. Da, mai faină e aia, da. Exact, aici. Da. Și am ajuns la secțiunea cu camere și paturi supraetajate. Oh, imediat. Și uitați ce pat fain. Era să zic pătuț. Ce pat fain supraetajat pentru băieți. Tămă de pirați. Faină. Fain modelul, îmi place. Unde te-a pus tati în hamac? Dar ce? Dar n-ar trebui invers. Adică să fie mai lung și să te pui invers. Nu, că să stai așa. Asta ai făcut, a, să stai... Al fel de leagă. Da, da. Îți place, Edi? Cred și eu. Și mie mi-a place. Wow, ce mașinuță ai găsit. Și că am găsit o nouă mașinuță. Acolo, ce fel de economie de electricitate are? Asta e pat, mami. Pat în formă de cort. Mami? Da. Edi, în șuldigul. Acolo sunt, da. Să mergem să ne uităm. Wow, ce fain e. Și asta. Uite și patul ăsta, ce fain e. Așa e? Tare. Hai să dăm și pe partea cealaltă.
Da, ăla de acolo e fain cu tămaia cu piret. Știi, da, culoarea, dacă ar fi fost alta. Da, nu? Parcă nu-mi place culoarea. Da, arată fain. Suntem la restaurant aici sus, la etajul 3, și am venit să mâncăm pentru că ne este foame. Și am dat comanda, așteptăm să vină cu mâncarea. Aici bine că ne-am așezat la masă, că deja nu mai fac, parcă tot mai greu mi este să umblu și să fac ieșiri din astea. Dar mai am puțin, încă puțin, ce a fost greu a trecut. Și o să nască în curând. Thank you. Uite așa. Aici sunt deserturile lor pe care le au, arată foarte bine. Poate o să-și aleagă și de un desert, să vedem. O să-i chef fain. Da, e fain. Uite și plătite. A venit și mâncarea aceea în porția lui Eddie, asta a fost așa. Eu mi-am luat șnițel cu cartofi și cu sos deasupra. Și Cipri și-a luat spețele cu carne gătită medium și cu ceapă caramelizată deasupra. S-a dus să se joace și le așteptăm. Stăm un pic aici, după aia să mergem și în alt magazin. Mașină și vrem să mergem la celălalt magazin. Este tot aici în oraș, dar în partea cealaltă a orașului. Ce mai de acolo? Da. Da, a început ploaia, a plouat foarte tare. Dar era de așteptat. Săptămâna asta, cred că în fiecare zi a plouat. Suntem în celălalt magazin și vreau să vă arăt un bar. Ia uitați ce frumos e. Tip cabina telefonică. Frumos. Am cumpărat pat pentru Eddie, o să vă arăt care e patul, am găsit un țapăn care ne place și o să vă arăt. Să-mi iau portofelul, că iar mă certați că mi-l las peste tot. Eddie, hai vino! Deci patul este acesta de aici, supraetajat. I-am cumpărat lui Eddie dormitor întreg și bebelușului al doilea, căruia era să-i spun numele. O să vă zicem și numele lui, dar vreau să fie și Cipri de față când vă zic și acum e puțin ocupat. Dar da, am luat pentru băieți dormitor. Și am venit să mâncăm o prăjitură, de fapt băieții, pentru că Eddie a fost foarte cu minte astăzi. Și de fapt și-a luat înghețată cu sos de fructe și cu frișcă. E bun, Eddie? Îți leca? Ia mai puțin, că o să-ți cadă. Dă mai aproape. Și Iubi și-a luat ce ți-ai luat, Iubi? Un desert cu sos de fructe, frișcă și...
bulete, bulete, ca un fel de bulete. Bulete. Bulete de cașcavă. De... Ah, știi ce sunt? Ceva cu brânză. Ca și găluștele umplute, numai fără... Găluscă. Găluscă. Fără prună. Găluscă. Fără prună. Ah, sunt cu coar. Cu coar? Trebuie să fie bun atunci. Ia, vrei? Doar să gust un pic. Dar mă, nu-mi trebuie să primim. Să vedea ce pizza ceva. Testez pe tine. Arde. A zis că este cu clătită supa aceasta, nu? Da, fancu. Clătită de a te fidea. Da, mi-am cumpărat o supă cu clătită. Prima dată când încerc, sincer, nu știu ce gustare. Ia să vedem. Da, cred că e bună. Să vedem, azi că e bună. Că e bună, să știi. Da? Ca să vadă lumea de toate. Și este cât o ceașcă de cafea. Edi, vrei să gusti? Uite, hai să vezi cu clătită. Supă cu clătită. Nu? Okay. Tocmai ce am ajuns acasă, ceasul este 8:15 și abia l-am schimbat pe Edi în pijama. Vreau să-l culc pentru că este frânt de oboseală de azi dimineață, de când am plecat. Și deși la început a fost foarte obosit, nu credeam că o să reziste toată ziua, dar pe parcurs și-a revenit și a fost chiar cu minte și liniștit și a avut destul de multă răbdare. Și da, sunt mândră de el. A fost mult mai bine decât data trecută când am fost să căutăm pătuți pentru bebe. Și vreau să-l culc, după care vreau să editez vlogul de astăzi. De fapt, nu, vlogul de ieri. Am vrut aseară să-l editez, dar am adormit lângă Edi. Sper să nu adorm și în seara asta. Așa, ca să pot să editez. Și... da, a fost o zi productivă astăzi, deși obositoare și genul acesta de activități, mai ales atunci când te muți, am observat că necesită multă umblătură, ca să spun așa, trebuie să umbli mult și să cauți, mai ales dacă vrei ceva la reducere sau nu ești sigur de ceea ce vrei, deși eu știam ceea ce vreau. Dar nu mă așteptam să cumpăr astăzi și dormitorul băieților, pentru că în revistă nu era trecut. Și da, ce înseamnă să te nimerești la locul potrivit și la momentul potrivit. Am găsit și la reducere, am găsit și ceva bun, adică țapăn, pentru că sunt sigură că o să sară în patul acela, ohoho. Așa, îmi și place ceea ce am luat. Și da, mă bucur că le-am găsit dormitor. Am cumpărat și un set pentru balcon și ce-am mai cumpărat? Și un set pentru hol. Da, cu cuier, mă rog, are mai multe piese de mobilier. Și săptămâna viitoare va trebui Cipri să meargă să ia setul pentru balcon. Peste 3 săptămâni trebuie să meargă iar să ia holul. Și peste 6 săptămâni trebuie să meargă, acolo va avea nevoie de dubiță, dar o primește de la magazin, să aducă mobila băieților. Oricum a fost o zi productivă, sincer nu mă așteptam să fie chiar atât de productivă și să cumpărăm atâtea piese de mobilier, dar dacă le-am găsit la reducere și ne-au plăcut și sunt și ceea ce căutam noi și de calitate, le-am cumpărat. Așa că da, deși am pierdut toată ziua, mă bucur că astăzi am fost plecați la cumpărături. Vreau să vă mulțumesc mult de tot pentru vizionare și ne revedem în următorul filmuleț. Vă pup! Pa, pa!